Meditația pentru eliberarea de relații toxice, atașamente și dependențe. Invoc aici și acum lumina creației creațiilor în toate relațiile mele, trecute, prezente și potențiale. Activez în această clipă eliberarea totală și definitivă de toate atașamentele, dependențele, conexiunile toxice și condiționările care mi-au îngrădit inima. Permit dizolvarea completă a stringurilor, contractelor și tiparelor de iubire falsă, suferință și control în relațiile de familie, prietenie, parteneriate sau sexualitate. Reclam libertatea deplină a inimii mele. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creațiilor aici și acum toate dependențele fizice de hrană, zahăr, cafea, alcool, tutun, medicamente, droguri, sexualitate compulsivă sau somn care alterează vibrația și echilibrul corpului meu. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creațiilor aici și acum toate dependențele emoționale de acceptare, aprobare, atenție, validare, dramă, control, suferință, relații toxice sau de salvare. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creațiilor aici și acum toate atașamentele față de identități, roluri, măști, funcții sociale, imagini de sine sau povești personale. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creațiilor aici și acum toate atașamentele față de persoane, obiecte, locuri, legături karmice sau corzi emoționale care nu mai servesc creșterii sufletului și sinelui meu. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creațiilor aici și acum toate atașamentele față de control, luptă, suferință, salvare, putere, mântuire, viață, moarte sau formă fizică. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creațiilor aici și acum toate legăturile energetice, stringurile și încrengăturile care îmi drenează energia vitală, blochează libertatea interioară sau distorsionează iubirea autentică. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creațiilor aici și acum toate relațiile dezechilibrate, toxice, karmice sau dureroase, prin care am fost limitat, rănit, trădat, abandonat, respins sau manipulat. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creațiilor aici și acum toate atașamentele afective bazate pe frică, dependență, obligație, teamă de singurătate, frică de respingere sau de iubire. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creațiilor aici și acum toate energiile și programele din parteneriate în care mi-am pierdut vocea, puterea, libertatea sau direcția sufletului și a sinelui. Ard și eliberez
cu lumina și focul viu al creației creaților aici și acum, toate așteptările inconștient proiectate asupra celor dragi, a sufletului pereche sau a partenerului spiritual. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creaților aici și acum toate cordoanele energetice și conexiunile karmice care mă țin ancorat în relații vechi și neeliberate. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creaților aici și acum toate lecțiile învățate prin iubire distorsionată, bazată pe suferință, control, gelozie, vină sau frică, reactivând în mine iubirea pură și divină. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creaților aici și acum toate contractele spirituale, karmice, genetice sau oculte care limitează evoluția mea liberă. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creaților aici și acum toate stringurile energetice, pactele și promisiunile bazate pe durere sau dorință care nu mai servesc iubirea pură. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creaților aici și acum toate conexiunile toxice din această viață sau din alte vieți cu parteneri, părinți, copii, ghizi falși, maestri căzuți sau entități infiltrate. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creaților aici și acum toate tiparele de salvator, victimă, agresor, reactive în relațiile mele. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creaților aici și acum toate obligațiile asumate conștient sau inconștient de a purta sau repara karma altor suflete. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creaților aici și acum toate conexiunile reactive prin vis, sexualitate, nostalgie, memorie celulară, câmp astral sau ADN, care nu mai servesc luminii divine din mine. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creaților aici și acum toate traumele, durerile, respingerile, trădările și suferințele din conexiuni de iubire în toate viețile, dimensiunile din întreaga creație. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creaților aici și acum toate programele care m-au învățat că iubirea este durere, intimitatea este periculoasă sau uniunea duce la pierderea identității. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creaților aici și acum toate fricile de apropiere, contopire, vulnerabilitate, abandon sau trădare. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creaților aici și acum toată rușinea, vinovăția și traumele sexuale, personale, colective, genetice, religioase sau istorice care blochează iubirea și plăcerea sacră. Ard și eliberez
cu lumina și focul viu al creației creațiilor aici și acum, toate tiparele de autosabotaj, gelozie, control, respingere, dependență, seducție falsă, frigiditate, reprimare sau devierea energiei erotice. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creațiilor aici și acum toate separările dintre divinul feminin și masculin din mine, împreună cu războaiele și dezechilibrele interioare. Ard și eliberez cu lumina și focul viu al creației creațiilor aici și acum toate interdicțiile care m-au oprit să accesez uniunea sacră cu mine însumi, cu celălalt și cu totul. Nehara lun tak es alon vi. Mulțumesc pentru eliberarea mea din toate relațiile distorsionate, codificate în dependență, frică sau vină. Îmi recuperez acum energia, esența și libertatea. Permit iubirii pure, sacre și conștiente să îmi atingă inima și viața. Relaționez din completitudine și nu din lipsă. Sunt una cu iubirea pură.